Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru luni, 29 iunie. Să știți că se simte foarte puternic luna plină din Capricorn, luna plină care oricum se va produce la grad exact în noaptea de luni spre marți, da? Dar luni să știți că e o zi așa în care responsabilitățile totuși fac simțită prezența în viața noastră. Mai mult decât atât, ziua de luni să știți că vine cu rezolvări, prin disciplină, prin ordine, se pot clarifica foarte multe lucruri. Însă este și o zi de luni în care, așa cum știți, Mercur începe mersul aparent retrograd în zodia Rac, ceea ce înseamnă că, uite, luni mai putem reuși să mai închidem niște lucruri sau poate, știu eu, în ziua de luni să fie și un moment în care e posibil să mai scormonim acolo prin trecut, să mai căutăm acte, să mai căutăm răspunsuri. Poate să fie și o zi care vine cu niște vești pe care le așteptam de mult timp, dar poate, știu eu, să fie și o zi de luni care vine cu niște răsturnări de situație. În general, să știți că este o zi despre tăcere, despre retragere, despre informație. Pot veni vești care ne reduc la tăcere sau poate să fie o zi de luni care vine cu multe responsabilități și astfel nu mai suntem lăsați să fim așa la voia întâmplării. Vedeți că tot luni există și o predispoziție spre reacții din acestea mai dure, da? Acum, și regulile astea în general, da? Disciplina, ordinea, toate astea totuși au un rost. Și bineînțeles că ele se mai schimbă așa în viața fiecăruia și schimbările astea sunt bune până la un punct. Suntem în Marea Preoteasă și Ermitul, deci o zi despre tăcere, energia generală tot Ermitul este, deci poate să fie o zi despre tăcere, despre retragere, chiar și o zi de luni în care dacă suntem dispuși să căutăm informații, să căutăm soluții, cu siguranță le găsim, doar că ele ne cer multă disciplină, ne cer să vedem lucrurile la rece și să nu mai reacționăm atât de emoțional, da, la orice. E o zi de luni care ne invită la răbdare, la disciplină, la ideea aceasta de studiu, de analiză, dar partea practică a lucrurilor, în general vorbim. Așa cum spuneam, începe să se simtă luna plină, despre ea am vorbit deja în previziunile pentru această săptămână, le găsiți doar pe aplicația mea, întregi, da? Dacă vreți să vedeți toată previziunea pentru zodia voastră, la fel și previziunile pentru luni, toată filmarea mare o găsiți la mine în aplicație, pentru că e o săptămână care mai schimbă așa lucrurile. E o săptămână care ne va duce într-o altă zonă. Da? Cum spuneam eu și în previziunile respective, că e ca și cum începe circul. Din oracol a ieșit așa, a ieșit o ceașcă de ceai care se sparge, da? Deci ceva care se sparge, ceva care nu funcționează. Avem un curcan, o persoană care se poartă într-un mod stupid, iar apoi avem șoarecii. A nu fi de acord cu niște prieteni sau cu familia sau poate niște probleme în sfera aceasta. Mercur acolo mers aparent retrograd, să știți că scoate la suprafață anumite lucruri și poate să fie și o zi în care începem să ne dăm seama că undeva prin trecut n-am hotărât ce trebuia. Da? Mai ies și anumite nereguli la suprafață și pe de o parte e bine pentru că le putem repara. Iar la bază avem Cămila, perseverează și vei trece peste probleme. Deci e o zi de luni în care ni se cere să fim perseverenți, ni se cere să acționăm, ni se cere să fim cât se poate de stăpâni pe noi. Asta e de bine și tot Cămila poate să vorbească și despre o zi de luni în care ni se cere să vedem exact ce responsabilități ducem în spate și ce responsabilități mai lăsăm deoparte. Bun. Cam atât în mare parte. Vă invit cu drag pe aplicație să vedeți ce se întâmplă pentru zodia voastră, pentru că este o săptămână în care fiecare zodie este foarte impactată, însă fiecare zodie pe un anumit sector de viață. Nu e vorba doar de Mercur care intră în mers aparent retrograd, nu. E și luna plină în Capricorn, e și intrarea lui Jupiter în Leu care face direct o quadratură cu Chiron în Taur, e și Marte acolo care face quadratură pe la noduri, Venus și cu Lilith își dau mâna, deci în dragoste putem să vedem drame, adevăruri, lucruri care s-au făcut prin trecut, s-au îngropat și acum ies la suprafață și mai ales acea conjuncție, da? Marte-Uranus, care aduce evenimente bruște, explozive, neprevăzute în general în viața fiecăruia, dar așa cum spuneam, este o săptămână foarte bună pe tot ceea ce ține de purificare. Bun, dragilor,
Cam atât în mare parte. Vă invit să intrați pe aplicație, să vedeți exact ce se întâmplă pentru zodia voastră. O instalați gratuit, puteți să vedeți gratuit când vreți să deschideți un videoclip. Vă apare mesajul, vezi reclamă pentru deblocare sau să te abonezi, da, pentru a avea acces nelimitat și la previziunile bonus și peste tot. Da, deci aplicația se poate folosi gratuit. Chiar vă rog să-mi scrieți în comentarii cei care folosiți aplicația, cei care mă urmăriți acolo zi de zi și să le spuneți și celorlalți că se poate, că aplicația se poate folosi și gratuit, că e simplu de folosit. E ca orice aplicație nouă pe care o aveți voi acum în telefon, că YouTube, că e Facebook, că e Instagram, că e TikTok, tot o aplicație e, da? Așa e și aici, așa cum ați instalat acele aplicații, așa puteți să instalați și aplicația mea. Și încă ceva, acolo primiți în fiecare zi afirmații pozitive despre iubire de sine. Și asta vă ridică frecvența, vă schimbă energia și vă ajută foarte, foarte mult. Așa că vă aștept cu drag pe aplicație. Repet, e comunitatea noastră acolo, liniște și pace, unde să știți că previziunile sunt mult mai sincere și mult mai autentice, pentru că acolo nu sunt forțată de algoritmi să fac un anumit timp de filmare, nu sunt forțată de regulile care sunt aici pe platforme și să nu pot să vorbesc și eu liber. Acolo vorbesc mult mai liber. Cei care sunteți în aplicație știți lucrul ăsta, chiar vă rog să scrieți în comentarii. Gata, vă iubesc, vă îmbrățișez și ne vedem pe aplicație.